Bună ziua și bine v-am regăsit la ora arbitrajului. Din punct de vedere medical, nu suntem specialiști și nu e menirea noastră să calificăm situația în care ne găsim, dar din punct de vedere economic și din punct de vedere juridic, sau cel puțin la capitolul funcționare a instanțelor de judecată și a mecanismelor de soluționare a disputelor, aș spune că suntem aproape de situația în care pământul se oprește în loc. Aproape totul este paralizat și în acest context, ora arbitrajului trebuia să dedice o emisiune, probabil că vor fi mai multe dacă va fi nevoie, arbitrajului în timpul pandemiei sau arbitrajului în timpul stării de urgență. Pentru astăzi îl avem ca invitat pe un vechi prieten al orei arbitrajului și un cunoscut practician în materie, domnul Bazil Oglindă, managing partner Oglindă și Asociații și, pe de altă parte, vicepreședinte al Curții de Arbitraj Comercial de pe lângă Camera de Comerț și Industrie a României. Bine ai venit, Bazil! Salut, Cosmin! Bună ziua! Să trecem direct la problemele care ne dor. Ne vom dedica întreaga atenție, evident, doar arbitrajului și modului în care arbitrajul funcționează sau răspunde nevoilor părților în această situație ieșită din orice tipar în care ne găsim. Bazil, prima întrebare ar fi: decretul prezidențial de instituire a stării de urgență, decretul 195 pe 2020, care este actul normativ care a deschis în România calea unor reglementări subsecvente de forță inferioară și care au dus la situația în care ne găsim astăzi. Se aplică în vreun fel arbitrajului? Da, este într-adevăr poate cea mai potrivită întrebare cu care am putea începe. Și pentru asta o să-mi permit să-l pun. E vorba mai ales de articolul 42. Cred că aici ar trebui să ne concentrăm atenția și în special la dispozițiile aliniatului 6. În temeiul prezentului decret, judecarea proceselor civile altele decât cele prevăzute în aliniatul 1 se suspendă de plin drept pe durata stării de urgență instituite prin acesta, fără a fi necesară efectuarea vreunui act de procedură în acest scop. Totuși, aliniatul 1 se referă la acele pricini urgente. Deci, pornind de la această dispoziție a articolului 42, pentru că în decretul în general și articolul 41, cred că ar trebui să comportă cu tot o altă discuție. Dar pentru ideea de funcționalitate a arbitrajului, cred că de aici ar trebui să plecăm. Opinia mea și opinia, cred că împărtășită în general și la nivelul conducerii Curții de Arbitraj, este că nu se aplică această dispoziție arbitrajului pentru mai multe argumente pe care le-aș clasifica în 3 categorii de argumente. Unul, care este poate cel mai puțin convingător, este că textul, așa cum este făcut 42, aliniatele 1 până la 7, par a fi făcute pentru justiția statală. Se referă la procese din interiorul sistemului instanțelor judecătorești. A doua categorie de argumente, însă, se referă la una din caracteristicile esențiale ale arbitrajului, și anume celeritatea, care poate fi până la urmă tradusă la un rang de principiu care guvernează această procedură. Și din acest tip de litigiu, din această caracteristică, putem trage concluzia că, până la urmă, litigiile pentru care părțile au inserat în contract o clauză compromisorie le-au apreciat ca fiind urgente pentru business-ul lor și prin urmare, nu ar veni în contradicție cu spiritul inclusiv al decretului, care pentru acele cauze urgente au
creat sub apa inaplicării aliniatului 6, adică al ideii de suspendare de drept a judecății. Pe de altă parte, în continuarea acestui argument, trebuie să plecăm de la scopul și rațiunea și interpretarea, dacă vreți, teleologică a acestui articol 42. Care a fost scopul măsurii acestea a suspendării? Faptul că pentru acele litigii desfășurate în fața instanțelor judecătorești, care sunt guvernate printre altele și de un principiu al nemijlocirii, nu exista posibilitatea practică să se asigure starea de sănătate a populației, care în condițiile date se poate realiza numai printr-o distanțare socială. Și acum cred că, mai ales acum, vom putea închide cercul dacă ne vom referi la ceea ce poate oferi procedura arbitrală. Și aici ar trebui să înțelegem cumva cum este constituită procedura arbitrală și cum ar putea ea să răspundă nevoilor părților, inclusiv într-o astfel de perioadă. Îmi permit să mai pun un material? Te rog. Deci avem o dispoziție în articolul 26, sub denumirea marginală administrarea procedurii, regulile de procedură aplicabile. E vorba de aliniatul 2 pe care l-am selectat din acest articol. În lipsa unui acord al părților sau dacă prezentele reguli nu dispun altfel, tribunalul arbitral va putea organiza desfășurarea arbitrajului în orice modalitate pe care o consideră potrivită. De aici plecând, în anexa 4, la metodele de eficientizare a procedurii arbitrale, la litera G, avem enumerată, inclusiv aceasta, utilizarea de mijloace de comunicare la distanță, audio și video, pentru desfășurarea audierilor procedurale. Un alt text se regăsește la conferința privind administrarea cauzelor, care se realizează, se poate fi desfășurată fie în prezența părților, fie prin utilizarea unor mijloace audio sau video de comunicare la distanță. Astea sunt textele relevante în materie și de aici putem să discutăm, desigur, multe aspecte și cum ar veni arbitrajul să se muleze perfect și să fie cumva colacul de salvare al mediului de business în soluționarea litigiilor. Îți propun să rămânem încă puțin la această reglementare prin decretul de instituire a stării de urgență, după care închidem capitolul ăsta și ne concentrăm asupra arbitrajului. Aș sintetiza puțin cele explicitate pe larg de tine și aș zice în felul următor. Lăsând la o parte toate regulile de interpretare a unui act normativ pe care tu le-ai aplicat și ai ajuns la concluzia respectivă, aș spune că nu e nicio surpriză că legiuitorul nu s-a preocupat să reglementeze o eventuală suspendare a arbitrajului din următoarele considerente. Tradițional, arbitrajul este un teren al libertății părților, cărora statul se preocupă doar să le limiteze în vreun fel sau să stabilească regulile jocului prin reglementarea generală a arbitrajului. Dar din moment ce arbitrajul este acel tip de jurisdicție pe care părțile o aleg pentru că le este permis în afara justiției statale, în momentul când reglementezi cum funcționează justiția, nu e problema ta, stat, sau nu e problema arzătoare cum funcționează arbitrajul, care este prin ipoteză lăsat la îndemâna părților. Al doilea considerent, care cred că transpare din contextul în care ne găsim, este că decretul ăsta a avut deopotrivă premiză și pe de altă parte scop urmărit ocrotirea sănătății publice. Asta este cel mai important lucru. Iar suspendarea judecării cauzelor în fața instanțelor
este impusă de dezideratul ocrotirii sănătății publice, a judecătorului, a aparatului auxiliar, a justițiabilului, a avocatului, a celor sute de oameni care se înghesuie în fiecare instanță, în fiecare zi. Și iarăși, față de modul în care funcționează arbitrajul, lăsând la o parte ce am spus mai devreme, acest mod de funcționare și ceea ce înseamnă interacțiunea umană în arbitraj este una, ceea ce înseamnă instanțele sunt alta. Și acum provocarea merge spre tine. În afară de ocrotirea acestei sănătăți publice, decretul mai face un lucru care transpare din multe texte. Protejează juridic părțile, pentru că această suspendare și celălalt text, cel care spune că prescripțiile și termenele de decădere de orice fel nu încep să curgă sau se suspendă, intră în categoria protecție juridică, în opinia mea. Dacă situația este atât de disperată și măsurile care se impun de izolare, autoizolare, limitarea circulației, trebuie să creezi și o pârghie juridică să nu fie afectate drepturile și obligațiile părților. Și întrebarea mea este, din această perspectivă, în ce fel, indirect, nu la modul că se suspendă funcționarea arbitrajului ca metodă alternativă de soluționare a disputelor, noua realitate, realitatea din timpul stării de urgență, asta pe care o trăim, are impact punctual, pe aici, pe acolo, asupra arbitrajului. Bun. Noua realitate, în primul rând, a avut și va avea un efect gradual. Inclusiv Curtea de Arbitraj a reacționat, în primul rând, simțind majoritatea părților din dosare. Deci, în momentul, mă refer la perioada din a doua, a treia săptămână din luna martie, în care părțile, în general, scriau Tribunalului Arbitral și, practic, solicitau termene. În primul rând, vreau să spun o idee ca dovadă că inclusiv opinia Curții a fost că suspendarea nu s-a produs de drept. Urmarea decretului, Curtea de Arbitraj a recomandat preschimbarea termenelor în această perioadă. Deci iată cum a reacționat inițial Curtea de Arbitraj, pentru că Curtea de Arbitraj, sigur că a observat inițial o stare a părților care nu aveau o aptitudine foarte mare spre a continua acele litigi. Și atunci, pentru moment, măsura a fost aceea a preschimbării termenelor. Dar dacă, reducția ad absurdum, dacă ar fi avut vreun efect decretul, s-ar fi produs suspendarea și n-ar mai fi fost necesară. Deci, deocamdată, ca măsură intermediară, în general, s-au preschimbat termenele. Pe de altă parte, în ceea ce mă privește, am avut dosar, dacă părțile au agreat, l-am făcut printr-o conferință telefonică. Cred însă că în perioada următoare, față de acele pe care doar le-am enumerat prin citirea unor dispoziții legale, arbitrajul se poate înscrie într-o poziție proactivă, sigur în măsura în care și părțile își doresc acest lucru. Și asta mi se pare mie cea mai importantă idee, care pornește de altfel din ideea subliniată de tine. Pentru că totul pleacă de la autonomia de voință a părților. Sigur, arbitrajul nu va funcționa dacă părțile nu-și doresc să funcționeze. Arbitrajul însă trebuie să fie suficient de receptiv și de flexibil față de nevoile părților și nu se poate împiedica în rigidități și mentalități rigide care pot veni în contra intereselor economice ale părților și în contra libertății de voință a părților, care, cum foarte frumos ai spus, este principalul jalon care dă dinamică realității soluționării litigiilor prin arbitraj. Hai să ne întoarcem puțin la realitatea cea cu care ne confruntăm astăzi în România și în București. Înțeleg că Curtea de Arbitraj de pe lângă Camera de Comerț și Industrie a României este funcțională astăzi, sigur, cu respectarea regulilor de distanțare socială. Funcționează și această curte de la distanță, cum funcționează cabinete de avocatură, chiar și alte instituții ale statului propriu-zise. Aș vrea să punctăm ce se poate și ce nu se poate, sau nu poate, lasă o marjă de subiectivism. Ce se întâmplă și ce nu se întâmplă în materie de proceduri arbitrale în derulare, în comparație cu situația normală, aia care era până luna februarie.
am înțeles de la tine, și asta cred că nu e un secret pentru nimeni, că există o întârziere. E firesc să fie o întârziere. Totul se mișcă mai greu în contextul actual decât se mișca înainte. Dar lăsăm la parte întârzierea, ce se întâmplă și ce nu se întâmplă. Bun. Acum o să mă concentrez sigur pe ce se întâmplă la noi, dar pentru că foarte multe societăți și entități, inclusiv din țara noastră, sunt implicate, de exemplu, și în procedura ICC Paris, o să încep cu ce se întâmplă în altă parte. Asta era o altă întrebare. Te rog, socotește-le adresate pe amândouă și conexează-le sau tratează-le cum vrei tu. Pentru că vreau să mă refer la România și după aia la realitatea de alte curs de arbitraj. Pentru că o paralelă este cât se poate de adecvată. Ok, la ICC, de exemplu, a comunicat părților în perioada, v-am spus, în jumătatea lunii martie, când lucrurile erau destul de grave, deci hearing-urile, audierile, care reprezintă etapa finală a procedurii arbitrale în fața ICC Paris, etapa finală care implică părțile, că sigur urmează deliberarea și pronunțarea hotărârii, care este o altă chestiune și care nu este afectată, precum și etapa intermediară până la hearing, nu este afectată. Ce a fost afectat a fost hearing-ul, deci audierea martorilor și, cum le numim noi, dezbaterile pe fond ale litigiilor. Asta a fost anunțul ICC-ului. La noi, după cum am zis, am preschimbat termenele, dar am lăsat în același timp flexibilitatea tribunalelor arbitrale să poată comunica cu părțile și să aleagă o soluție mai adecvată. Din ce am înțeles, au fost situații în care și alte tribunale, dar și în ceea ce mă privește, am făcut pași în procedură. Pentru că hai să ne gândim ce ar putea însemna și să exemplificăm câteva momente pentru a înțelege mai bine practic ce ar putea să meargă cu ușurință mai departe, ce ar putea să meargă mai greu mai departe și ceea ce eventual n-ar fi dezirabil pentru părți într-o astfel de perioadă să meargă mai departe. Păi să ne imaginăm că am fi la primul termen de arbitrare și ar trebui să stabilim un calendar. Și ne găsim pe perioada stării de urgență. Ce facem? Ținem un astfel de termen? Eu nu văd niciun impediment, mai ales că, și o să pun din nou textul, ca să îl avem ca argument. Deci avem articolul 31. Conferința privind administrarea cauzei poate fi desfășurată în prezența părților, fie prin utilizarea unor mijloace audio sau video de comunicare la distanță. Ce am vrut să subliniez este faptul că, de exemplu, acest termen care are ca scop buna organizare a arbitrajului, nu există niciun impediment și a fost creat special în logica lui și el se găsește peste tot. De altfel, peste tot în lume, inclusiv ICC Paris, acest moment procesual se desfășoară prin mijloace de comunicare la distanță. Deci, arbitrajul, încă o dată, are acel element de suplețe încât să nu stea pe loc și cel puțin până într-o fază avansată să evolueze indiferent aproape de circumstanțele economice și sociale pe care le traversează o societate. Bun, deci teoretic, avocații online, video, așa cum suntem și noi, prin această aplicație sau o aplicație similară, împreună cu tribunalul arbitral și cu asistentul arbitral, vor ține conferința și vor stabili calendarul procedural. Nu există niciun impediment. Sigur, dacă apare un motiv de amânare, s-ar putea amâna această perioadă, ar putea crea niște circunstanțe de amânare a termenelor. Pentru că ne putem găsi la un alt moment. Să presupunem că am depășit momentul calendarului. Scuze-mă o secundă ca să nu ți întrerup firul logic. Te rog. Mi-a adăugat că în arbitrajul internațional această primă conferință procedurală se ține tradițional, aș zice, doar prin mijloace de comunicare la distanță. Mă gândeam că ultima dată când am fost personal la o conferință procedurală care marchează începutul arbitrajului era prin 2014. De atunci în niciun dosar nu se pune problema să te duci efectiv. Așa este. Deci eu îți confirm că în toate experiențele mele așa s-a întâmplat. De fapt, aș minți, există o
excepție, un tribunal arbitral constituit sub egida ICC, dar în care toți arbitrii erau români, toți avocații erau români și ne-am întâlnit. Da, exact. Da. Și ar mai fi aici un factor, tot ce spui e corect și reflectă exact modul cum funcționează arbitrajul internațional, însă un factor de care trebuie să se țină seama în concret în fiecare procedură sunt și posibilitățile tehnice pe care le are fiecare parte. Pentru că în măsura în care ar exista o piedică tehnică sau imposibilitate de a accesa prin Zoom o videoconferință, eu ca arbitru aș fi empatic în contextul actual și aș ține seama de acea realitate, dacă ea există în această manieră. Ești de acord? Este extraordinară observația ta, pentru că întotdeauna trebuie să aplicăm un context. De fapt, aici ai deschis o cutie foarte interesantă. În primul rând, nu aș vrea să creadă unii colegi de-ai noștri, de altfel excelenți juriști, dar care nu sunt familiarizați cu arbitrajul, că arbitrajul ar putea să o ia razna. Și asta s-ar putea înțelege dacă, spre exemplu, un tribunal arbitral, adică ce n-aș vrea să se înțeleagă din tot ce transmitem noi. Nu se aplică termenul de suspendare, noi mergem prin videoconferință, o parte nu are posibilitatea să acceseze video, procesul s-a judecat și noi am dat hotărârea. Pentru că o astfel de hotărâre ar încălca dreptul la apărare, contradictorialitatea și toate principiile fundamentale ale procesului civil. Toate aceste principii fundamentale arbitrajul le respectă, însă găsește soluții suple pentru a le face să supraviețuiască. Ori atâta timp cât vorbim de un mediu de business în general, pentru că la arbitraj în general vin societăți. Vreau să cred și tind să cred că poate doar excepțional și mi-ar plăcea să cred că doar teoretic s-ar pune această problemă, deși sunt convins că la noi, cel puțin în România, se vor pune poate și câteva cazuri practice. Dar în curând să fie doar o ipoteză de lucru teoretic. Însă dacă e să lucrăm cu ea, mi se mai pare ceva foarte important din ce ai spus, că trebuie să fii receptiv la nevoia părții. Nu poți să nu ții seama de circumstanțe și nu poți să nu iei în calcul acordarea unor termene atunci când circumstanțele specifice ale speței și ale părții care este afectată de situație o cer. Arbitrajul este flexibil și are aceste mijloace. Eu am o vorbă și în diverse contexte și când am fost împreună în diverse paneluri, tu o cunoști, dar mi se pare adecvată în contextul ăsta. Folosirea acestor mijloace tehnice și comunicarea la distanță și flexibilitatea arbitrajului înseamnă, sau ele sunt menite să ajute părțile să-și atingă scopul, să soluționeze acea dispută în forma în care au vrut și eventual mai repede. Se poate atinge la un moment dat, în ipotezele alea izolate pe care le spui, un punct în care arbitrajul să ofere mai mult decât poate sau vrea partea. Și când arbitrajul oferă ca disponibilitate a tribunalului arbitral sau a regulilor arbitrale mai mult decât poate partea, să ne imaginăm exemplu acelui consilier juridic, să spunem, al unei firme de stat, autoizolat pe nu știu unde prin România, care nu are posibilitatea pe laptopul de serviciu, în ciuda bunăvoinței lui, să intre într-o videoconferință Zoom. Se cheamă că nu poate tehnic să acceseze. Și atunci când vrei să faci bine împotriva voinței sau peste posibilitatea părții, problema nu mai e una filozofică, ci capătă o tentă de încălcarea dreptului la apărare. Dar absolut niciun arbitru rațional sau tribunal arbitral rațional nu va cântări altfel o asemenea situație, ci va ține seama de ea. Activitatea instanțelor este afectată în mod similar aproape peste tot din Europa. La România este identic la capitolul instanțe cu toată Uniunea Europeană, toată. Deci asta vreau să spun, că am auzit tot felul de voci. Așa e peste tot, nu e numai în România, să nu se înțeleagă lucrurile astea. Și apropo de asta, era normal. Ideea este, față de o altă discuție importantă care se aude în mediul de business, pentru că activitatea economică încet este imperios necesar și aici cred că cu toții suntem de acord, într-un fel sau altul să fie reluată și să existe mecanisme să fie cât mai puțin afectate. Noi aici discutăm practic în emisiunea asta de o mică părticică. Ce se întâmplă cu acele dispute care sunt esențiale până la urmă pentru continuarea în bune condiții inclusiv a relațiilor între aceiași parteneri contractuali sau pentru deblocarea unor situații importante în care un business fiind blocat
poate crea efecte în lanț, în mediul economic. Arbitrajul e în măsură să-l deblocheze? Noi zicem că da. Procedura e flexibilă, e suplă, statul nu avea cum să se refere în decret la ea și trebuia să vină adică e normal ca arbitrajul să vină să ofere acest lucru. Acest lucru însă nu îl poate oferi împotriva voinței părților, acolo unde părțile nu ar crede că e potrivit. Și o să continui ideea cu un alt moment. Am dat un exemplu memoriu. Dacă ne găsim în ipoteză care, scuzați-mă, am vorbit de conferință, urma să dau un exemplu, să zicem că deja calendarul procedural a fost făcut cu mult înainte de declararea pandemiei, deci 11 martie, dacă nu mă înșel, 2020, și urma, să zicem, în aprilie 2020, partea să depună un memoriu. Iarăși aici trebuie ținut seama de circumstanțe, pentru că aceste condiții, poate o societate de avocați care e organizată, și care e angajată în această păță, nu e afectată în mod deosebit și ar putea livra acel memoriu în termen. Dar aici, sigur că da, deschiderea e important să fie cât se poate de mare. Acum, aceste termene din procedură ar putea să se nască o discuție cu articolul 41 din decret, dacă s-ar aplica. Oricum, ideea este că arbitrajul ar trebui să aibă flexibilitate și ar trebui să facă până la urmă ce ar fi făcut, cred că și orice judecător într-o astfel de situație, ar putea să prelungească astfel de termeni. Cam asta, adică cam în felul ăsta am închis ideea. Ok. Sintetizând, eu aș spune că o procedură arbitrală se poate desfășura cu condiția ca părțile la ea să aibă disponibilitatea și dotarea tehnică necesară, se poate desfășura de la început și până la sfârșit, fără o interacțiune umană directă, face-to-face, și că problematic este în practică, asta este realitatea, din multiple rațiuni, termenul final sau termenul acel evidentiary hearing sau termenul final, la care, din tradiție combinată cu multiple alte considerente practice, pragmatice, și arbitrii și avocații socotesc necesar ca totul să se desfășoare în aceeași sală și nu de la distanță. Îmi permis, Cosmin, să schimbăm rolurile și să te întreb eu pe tine ceva? Te rog. Tu ai întâlnit vreodată, din experiența ta în arbitraj, vreodată un hearing făcut prin videoconferință, hearing-ul final? Nu am participat niciodată. Am asistat la bucățele din el. Audierea martorului care n-a putut să vină, chiar și un avocat care a intrat. Așa este. Corect, asta este și experiența mea. Deci până acum nu a fost utilizat, deși sigur mijlocul există. Pe de altă parte, nici nu este criză de fiecare dată. La asta trebuie să ne gândim. Și cred că e o discuție interesantă asta. În ce măsură ar putea fi organizat termenul final? Eu cred că aici, dacă îmi permit să preiau ștafeta sau vrei să mai mă întreb cu ceva? Termine ideea și dialogăm. Deci eu cred că aici ce este foarte important, în primul rând trebuie să distingem pe de o parte complexitatea litigiului, pe de altă parte dacă e vorba despre audiere de martori sau audiere de experți, unde nu-mi permit să fac comentarii, nu neg de plano că nu s-ar putea, eu chiar cred că se poate. Nici eu n-am văzut până acum practic, dar nici nu am fost n-am parcurs o situație de acest tip. De o astfel de urgență. Eu cred că, sigur, măsura este de a evita în măsura posibilului astfel de audieri. Pe de altă parte, într-un litigiu mai simplu, în care poate nu am audieri de martori și de experți, am un litigiu care se administrează, se rezolvă doar pe baza probei cu înscrisuri. Eu cred că dezbateri pe fond pot fi rezolvate fără nicio problemă, adică se poate atinge acest deziderat al contradictorialității până la urmă prin intermediul aceleiași aplicații, spre exemplu, sau uneia similare. Adică eu cred că eu puteam pune concluzii pentru o parte, tu puteai pune concluzii pentru cealaltă parte. Ar fi putut exista un tribunal care să audieze și să-și noteze.
Ce pot să vă spun? Am avut experiența unei deliberări într-un dosar ICC zilele trecute. Deliberare care ar fi putut presupune încă o deplasare a mea la Copenhaga. S-a desfășurat absolut bine și eficient prin astfel de mijloace de comunicare, mergând și la etapa următoare. Dacă arbitrii sunt în deliberare, cred că problema e rezolvată, hotărârea se scrie, deci este un act scris, se rezolvă, arbitrajul nu este afectat. Singura și cea mai delicată discuție este legată într-adevăr de ceea ce în engleza se numește hearing, care, repet, în română ar putea să se refere la două concepte de termene. Cel de audiere al martorilor și experților, care cred că comportă anumite nuanțe, și cel de dezbatere pe fond efectivă a litigiului. Ce crezi? Mustăceam pentru că spuneam, având la rândul meu o experiență foarte recentă, în ultimele 2 săptămâni, cu o deliberare în care cei 3 arbitri erau în 3 țări diferite, a funcționat foarte bine prin aceste mijloace de comunicare și aș spune că, ducând cinismul la extrem, cineva ar putea ajunge la concluzia că e mai bine așa decât altfel, pentru că tot ceea ce înseamnă timp morți, timp de deplasare, se comprimă la maxim și toată lumea este concentrată pe treaba pe care o au de făcut. Deci ăsta ar fi nivelul la care nu dorim să ajungem de eficiență, ca să spun așa. Așa este. Bine, din punctul meu de vedere, nu numai în zona asta, cred că și în alte zone și dimensiuni ale vieții noastre profesionale, ceea ce ni se întâmplă acum ne-ar putea face să descoperim, dacă vom judeca cu inteligență și echilibru lucrurile, că am putea fi de multe ori mult mai eficienți folosind într-adevăr tehnologia. Asta nu înseamnă că ar trebui să se piardă din empatia și firescul. Asta nu înseamnă că o să ajungem să ne invităm la masă și o să luăm masa în corespondență. Tu o să vezi ce mănânc eu. Deci chiar nu o să, sper să nu ajungem acolo, dar... Am sesizat un impediment tehnic. Nu există dublu share screen ca să vezi tu ce mănânc eu și tu ce mănânc. Da. Așa ar fi corect. Da. Lăsând gluma la o parte, eu cred că asta s-ar putea întâmpla și probabil că se va întâmpla și mulți vor trage concluzii de eficientizare a activității prin intermediul tehnologiei, care cred că se vor păstra și după această perioadă. Hai să mutăm discuția într-un alt plan care mi se pare de maximă actualitate și de maximă actualitate. Acum vorbeam zilele trecute cu cineva. Inevitabil am dus discuția și la arbitraj și replica pe care am primit-o așa într-o formă politicoasă, dar frustră a fost: lumea se gândește acum la altele, nu la arbitraj. Și replica mea a fost total greșit, pentru că dacă vrei să discuți sau dacă ești obligat să discuți despre un mecanism de soluționare a disputelor, e mai actual acum ca niciodată să discuți de arbitraj, că e singura variantă. Și întrebarea mea e următoarea: ce se întâmplă în cazul în care, e adevărat, situația e rară, e o excepție, dar se întâmplă de multe ori, ambele părți la o dispută care nu au încheiat o convenție arbitrală, se întâmplă din vari motive, nu toate contractele sau prea puține contracte au clauză compromisorie inclusă de la bun început. Dacă ambele părți la un contract vor să-și soluționeze disputa și nu au clauză compromisorie, se poate, e viabil? Evident, aici într-adevăr ai ridicat o problemă deosebit de importantă și interesantă. Într-adevăr, ceea ce trăim astăzi ne face să gândim și să susținem, cred eu, cu temei, că arbitrajul nu că este o alternativă, este pentru mediul de business unica soluție care poate răspunde nevoii de soluționare a disputei obișnuite de fond. Aici nu vorbim de măsuri urgente, de măsuri provizorii pe care le-ar putea judeca și o instanță de drept comun, asigurări de dovezi. Soluționarea litigiului pe fond într-o astfel de perioadă, prin mijloacele despre care discutam. Ideea e cum? Prin încheierea unui compromis. Deci pentru asta ambele părți ar trebui să spună disputele care au apărut între noi în legătură cu contractul respectiv urmează a fi soluționate de... Și aici pot să zic că Curtea de Arbitraj de pe lângă Camera de Comerț și Industrie a României, un exemplu, ICC Paris,
orice curte. Arbitraj ad hoc, dacă părțile arbitraj ad hoc. Da. Au încredere în domnul Cosmin Vasile. Îl numim pe domnul Cosmin Vasile arbitru pentru că l-am văzut că e deschis soluționării arbitrajului prin mijloace online. Poftiți? Știe să folosească Zoom. Da, știe să folosească Zoom. Nu, că va fi un aspect important și acest aspect. Bun, deci aceasta este soluția. Și acum revenind la compromis, pentru că mi-ai ridicat o problemă chiar foarte interesantă. Cred că iarăși ești de acord cu mine, și eu te-aș întreba dacă tu ai participat vreodată la un arbitraj soluționat prin compromis. Eu n-am participat, adică am văzut compromisuri de astea de retușuri ale clauzei compromisorii, dar nu am avut ocazia, apropo de teorie. Și mai predau și eu pe la facultate sau în diferite contexte. Și când ajung la compromis, eu spun, domnule, compromisul în general e o teorie. Treaba aia teoretică. Cel puțin pentru, nu numai pentru România, înțeleg în general pentru Europa continentală, în zona Marii Britanii și așa, există o altă cultură acolo. Adică succesul compromisului l-aș asemui cu o altă instituție, să-mi mă ierte colegii mediatori, cu al medierii, adică cam din aceeași zonă vine. Adică e greu să ajungi acolo și să ajungi cu o procedură eficientă. Numai că, de ce să nu recunoaștem că poate apărea o ipoteză practică pentru un mediu de business cel puțin cumva mai matur? În general, de ce uneori poate fi teoretică această soluție a compromisului, chiar și în această perioadă? Pentru că una din părți este mulțumită cu status quo-ul. Și atunci ea nu va tinde dar este posibil uneori ca niciuna din părți, într-un fel sau altul, să nu fie mulțumită cu status quo. Și cred că asta ar trebui să fie o abordare matură. Exact asta era ipoteza la care mă refeream eu. Și exact asta este situația în care cred că ar putea să funcționeze compromisul. Și acum, dacă îmi permiți, mai arunc 3-4 ingrediente punctuale, după care pasez înapoi mingea la tine. Eu n-am văzut compromis de la zero, adică în lipsa oricărei intenții inițiale a părților de a recurge la arbitraj, dar am văzut reparări ale unor clauze nefericite din diverse moduri și când părțile au vrut să rămână la arbitraj, le-au reparat. Am văzut clauză patologică total, deci nu putea să facă nimica și înlocuită cu una validă, dar e tot cum îl numești tu, e tot o reparație, nu e de la zero. Și am mai văzut ceva. În contextul crizei din 2008-2010 sau 2009-2010 din România, a fost prima dată când am constatat practic, nu neapărat în fața arbitrajului și nu legat de arbitraj, că ori de câte ori ambele părți vreau să soluționeze într-un fel oricare ar fi el disputa, ele erau deschise la ceea ce înseamnă negociere, conciliere sau soluționare amiabilă a disputei, nu să aștepte acea soluție a instanței nu știu câți ani. Întorcându-mă la contextul în care suntem astăzi. Dacă suntem într-o dispută contractuală în care tu, viitorul reclamant, ai de luat de la mine viitorul până 5 milioane de euro, eu poate că știu că am de dat o sumă, dar nu e 5 milioane, e 1 milion, reacția firească și într-un asemenea mediu economic afectat, distorsionat, a părâtului celui care din disputa respectivă va ieși posibil dând niște bani mai mult sau mai puțin, este să zică în sinea lui, Doamne ajută, e totul blocat acum, așteptăm, trecem momentul ăsta greu și vedem mai departe ce se întâmplă. Dar în cazul în care suntem amândoi într-o asociere sau într-un contract de construcție și dacă nu ne soluționăm disputa în 3 luni, periclităm proiectul, nu mai funcționează logica asta și atunci trebuie să găsim o soluție. Și pentru această ipoteză, acum nu facem noi pledoria propriei cauze și a arbitrajului, dar tehnic, singura soluție este arbitrajul. Nu există o alta funcțională. Ai perfectă dreptate, 100%. Asta vreau și eu să spun, că atunci când contextul o impune, cum ai dat un exemplu, o asociere, de exemplu, de antreprenori care au un contract cu un beneficiar, apare litigiu în asociere, cineva ar trebui să-l tranșeze. Cum? Cea mai bună soluție, și eu zic că este încheierea unui compromis. În pasul 2 se tranșează litigiul în asociere și contractul cu beneficiarul se rezolvă mai departe. Dar de ce nu? Chiar și într-un contract între un antreprenor și un beneficiar. Până la urmă, beneficiarul
dacă să zicem antreprenorul pretinde 5 milioane de euro și beneficiarul crede că are de dat vorba ta 1 milion de euro, e o diferență mare între ce crede unul și ce crede altul. Numai că dacă, să zicem că lucrurile sunt mai aproape de ce crede antreprenorul, nu riscă și beneficiarul să se expună la niște penalități care peste vreo 3, 4, 5 ani, 10, 7 ani poate să dubleze suma pe mecanismele contractuale din contract? Să ajungă până la 5 milioane pe care crede că nu le are de dat? Cu penalitate? Exact. Și atunci, cu o abordare matură, cred că în mai multe ipoteze ar trebui să fie în sensul soluționării rapide a litigiului. Și atunci compromisul este o soluție. Dar o să plec de la ideea de compromis și că, deși am spus că sunt rezervat că vor fi în abundență în perioada asta, chiar dacă aparent și teoretic și conceptual nevoia de compromis apare. Și am spus de ce sunt rezervat, însă consider că ce ai spus tu este absolut corect și cred că în anumite ipoteze chiar ar putea să apară și practic niște situații de compromis, dar asta cu atât mai mult ar trebui să fie un semnal de alarmă pentru antreprenori în general, și aici nu mă refer la constructori, la oamenii de business în general, având în vedere că o astfel de criză nu poate fi cu exactitate prevăzută, având în vedere, pe de altă parte, că arbitrajul este singura soluție de rezolvare rapidă într-o perioadă în care totul este blocat, cred că acesta este un argument, cel mai, să zic așa, actual argument pro-arbitraj, însă ca argument preventiv, argument pentru clauzele compromisorii în general în contractele pe care le închei. Da, justă observație. Eu mă gândeam în timp ce te ascultam și la următorul lucru. În afara, deci reglementările legale care impun la o conduită total neobișnuită sunt cele pe care le știe toată lumea. Șocul economic este cel pe care, iarăși, cred că îl știe toată lumea, toate ziarele și toate discuțiile vorbesc de impactul economic-financiar pe care această situație îl are asupra oricărei afaceri. Nu cred că e vreuna care să nu fie afectată. Marea majoritate în minus și foarte puține în plus. Pentru că industria alimentară, spre exemplu, nu are de suferit, dimpotrivă. Ar putea avea ca cifre de câștigat. Cred că un element interesant este factorul psihologic. Sau în ce mă privește, șocul psihologic al acestei situații sau cuvântul șoc este adecvat pentru genul de impact care l-a avut asupra mea. Senzația mea este că comunitatea de afaceri, ca să spun așa, la capitolul dispute și gestionarea disputelor, trăiește un soi de paralizie protejată de măsurile din decret. Nu curge prescripție, nu curge decădere și toată lumea așteaptă să se termine chestia asta și are speranța în suflet că se termină mai repede. Și atunci, dacă ceea ce percep eu este corect, realitatea juridică și economică dublată de acest șoc emoțional psihologic face ca toată lumea acum să stea și să spere ca lucrurile să se termine. Asta înseamnă că lumea nu e concentrată spre a-și rezolva problemele. Problemele de dinainte de instituirea stării de urgență n-au dispărut, dimpotrivă, s-au accentuat. Dar senzația mea e că toată lumea așteaptă dacă, Doamne ferește, că nu sunt și nu e nimeni în categoria să-și dureze, să-și dorească să dureze mult această stare, dacă ea va dura mai mult decât puținul pe care îl speră fiecare, oamenii vor fi obligați să treacă la rezolvarea acelor probleme, pentru că, din realitatea pe care o știu, nu poți să aștepți luni sau ani sau să amâni momentul cu atât de mult pentru a-ți rezolva problemele care țin de un mecanism de soluționare a disputelor. Și atunci, ceea ce ar putea să fie modul în care arbitrajul răspunde nevoii, s-ar putea să devină o șansă teoretică, pentru că oamenii nu accesează în speranța că nu va fi nevoie hai să lăsăm să treacă și vedem după aia ce se întâmplă. Nu știu, asta este o divagație la categoria psihologul amator, dar senzația mea puternică este că e un factor de care trebuie să ținem seama când discutăm contextul actual. Bineînțeles, factorul psihologic este extrem de important și
de ce să nu recunoaștem că totul pleca și de la bancul, dacă să plecăm de la bancul care circula acum câteva zile cu știrile, că, cum spunea, zice, după ce mă uit la știri am nevoie să mă uit la un film de groază ca să mă pot culca. Da. Deci, atâta timp cât, de ce să nu recunoaștem, mulți dintre noi suntem cumva mai mult sau mai puțin afectați de chestia asta și atunci automat și pentru omul de afaceri uneori problemele de business sunt lăsate așa, pentru avocat în relația cu clientul existând o problemă cumva și sub, pe de o parte, efectul psihologic, pe de o parte, niște dispoziții legale pe care nu stai să le analizezi în profunzime, te-ar putea îndreptăți să crezi că totul este înghețat, când în realitate ai niște posibilități. Și asta mă face pe mine să mă duc din psihologia ta spre o filosofie. Oare nu fiecare dintre noi, că suntem oameni de afaceri, că suntem avocați, că suntem arbitri, nu ar trebui să ne gândim în perioada asta cum naibii reluăm mai repede activitatea ta? Nu neapărat reluarea activității nu înseamnă să ieșim cu pieptul gol acum toți și să mergem pe stadioane și la concerte. Încetul cu încetul ce putem face fiecare de acasă, în mediul online, dar să nu înghețăm activitatea. Asta mi se pare cel mai important. Iar pe subiectul la care cred că ne pricepem amândoi, am reușit să demonstrăm destul de bine că arbitrajul este funcțional. Asta sper să încurajeze și pe colegii noștri arbitri și pe colegii noștri avocați să creadă că pot continua cu procedura și, indiferent ce se întâmplă, că se mai prelungește starea de urgență 2 săptămâni, o lună, lucrurile pot continua și nu sunt înghețate. Ok. Ne apropiem de sfârșitul emisiunii, am promis o oră și ne ținem de cuvânt și n-aș vrea să încheiem cu nici tangențial să nu atingem nimic care să dea o tentă pesimistă. Dimpotrivă, întregul nostru demers este unul care trebuie să transmită optimism și așa, o rază de speranță pentru ce înseamnă revenirea la normalitate. Putem spera pentru arbitraj în general și pentru modul de soluționare a disputelor în general, că vorbim de arbitraj, dar arbitrajul este un fascicul din ce înseamnă mod de soluționare a disputelor. Putem spera la un efect pozitiv din această criză de o profunzime și de o intensitate pe care nu le bănuia nimeni. Mai concret, și întrebarea adresată pentru tine, un fan al tehnologiei, putem spera că acest șoc se va transforma într-o accelerare a digitalizării soluționării disputelor? Arbitraj în particular și în general. Eu cred că da și sper că da. Există toate premizele, acum mai mult ca oricând, ca părțile și avocații în general să vadă avantajele arbitrajului, să le simtă și să le perceapă mult mai bine. Pe de altă parte, există premizele ca noi, arbitrii, să utilizăm mai mult ca oricând acele avantaje care sunt date de dispozițiile din reguli, care au fost gândite modern și care, practic, nici nu este nevoie ca tribunalul arbitral să se întâlnească până la termenul de dezbateri. Totul poate fi realizat de la distanță, din punctul meu de vedere. Cu excepția termenului de dezbateri și, termenului de audiere de martori și de experți. Deci totul poate fi rezolvat de la distanță. Ori experiența spune că de multe ori probele durează. Expertizele, iarăși, cred că se pot face și teoretic, prin urmare, Doamne ferește, sigur că nu pornim cu niciodată, dar dacă durează și mai mult, în perioada asta lucrurile pot continua în arbitraj. Oamenii pot vedea efectiv. Pentru că, din păcate, uneori, sigur, în inerție și părțile își doreau lucrul ăsta și arbitrii. Ne întâlneam la sediul curții, mai schimbam un set de înscrisuri, ori nu asta era ideea regulilor. Regulile au fost create pentru o abordare modernă, care acum, de nevoie, vor fi aplicate, iar oamenii aplicându-le se vor gândi: Doamne, dar nu-i mai ușor așa? De ce să mergem pe drumuri? De ce să venim de la Ploiești la București? De ce să venim de la
din voluntari până la Curtea de Arbitraj pentru un termen în care avem de fixat un calendar. Nu-l fixăm la telefon și ne continuăm imediat treburile la birou și nu mai pierdem o oră prin trafic. Eu cred că oamenii vor realiza lucrurile astea. Pe de altă parte, de ce să nu recunoaștem că nu aș vrea să se confunde un aspect de terminologie pe care aș vrea să-l subliniez. Digitalizarea arbitrajului, care ar putea să ducă inclusiv la instanțe, poate la un progres din punctul acesta de vedere, este un subiect, dar un alt subiect este legat de eventual arbitrajul online, care poate ar avea nevoie de o reglementare specifică, dar tocmai pentru small claims, pentru acele pricini cu valoare redusă și care n-ar presupune practic dezbateri. Totul ar trebui înregistrat online și aici poate inclusiv Curtea de Arbitraj ne gândim la o reglementare specializată de rezolvare exclusiv online a unor categorii de dispute mai simple, cu niște derogări importante de la contradictorialitatea părților, bineînțeles acceptate de părți. Aici, apropo de ultimele idei pe care le-ai atins, dacă suntem înregistrați și e genul de probă care rămâne în timp, haideți să încercăm să ne jucăm de-a previziunile, ca să nu zic să ne jucăm de-a profetul. Când crezi că în România vom avea, și vom avea înseamnă să fie îmbrățișată, să fie aplicată practic, că e foarte simplu să faci niște reguli pentru small claims online și să nu le folosească nimeni. Când crezi că va fi momentul să funcționeze așa ceva în România? An. Să funcționeze efectiv, nu să avem niște reguli. Să funcționeze efectiv. Să convingi un număr de 20 de societăți să încheie clauze compromisorii pentru dispute soluționate online până la nivelul de, nu contează, 50.000 de lei, 30.000 de lei, nu contează. Nu știu, cred că dacă avem undeva între 2026-2027, ar putea să funcționeze efectiv. Dar s-ar putea și mai repede, în funcție de ce. Habar n-am, nu știu ce să spun. Am înțeles. Pe de altă parte, când crezi că vom asista în arbitrajul internațional, e o realitate pe care trebuie să o... Internațional însemnând definiția arbitrajului internațional, dar ăsta care se desfășoară dincolo de granițele României, juridic. Da. Când crezi că vom ajunge la evidentiary hearings care să fie, să devină sau să tindă să fie acceptate ca o alternativă la fel de bună ca întâlnirile fizice cum se desfășoară până acum? Deci aici am un răspuns pesimist și un optimist. Răspunsul cu nota pesimistă depinde cât durează chestia asta, pentru că atunci s-ar putea să vedem foarte repede și să fie o soluție. Răspunsul meu, aș vrea să aibă o nota mai degrabă optimistă, chestia asta să dureze mai puțin și atunci probabil nu vom vedea chiar atât de repede, dar s-ar putea să fie o deschidere și excepțional și foarte rar să o vedem. Pentru că cred că există o doză de tradițional în acest arbitraj. Și cumva cred că evidentiary hearing vom avea numai dacă nevoia o va impune. Ceea ce ai spus se suprapune perfect cu ce gândesc eu și nu am schimbat niciodată idei pe tema asta. Da. E un paradox. Dacă povestea actuală, nenorocirea cu care ne confruntăm, durează 6 luni, garantat avem 4, 5, 6, 10 hearing-uri în dosarele care trenează de mult. Corect. Și odată ce ele vor avea loc, vom avea un feedback care nu mai este intuitiv și pe ce cred, ci pe baza realității de la arbitrii și de la avocații care au fost în ele, care validează sau nu validează un asemenea mod de desfășurare a hearing. Absolut de acord și cred că, Doamne ferește, într-o astfel de situație vom ajunge la transformarea excepției în regulă. Există și această premiză. Eu, sincer, nu mi-o doresc neapărat din alte motive. Eu cred, din multiple considerente, nu e cazul să le reluăm acum, că și dacă de nevoie sau într-un anume context ar fi acceptată, multiplele considerente pragmatice, practice, la care adaugi și confortul, obiceiul fiecăruia,
nu pot să ducă la o schimbare rapidă. Înțeleg ce vrei să spui și înțeleg că poate este hazardant să spui transformarea excepției în regulă, dar de fapt ce am vrut să subliniez ideea că și atunci când nu va fi cazul și ieșim din stare, adică se va apela destul de des mai degrabă, adică se poate apela. Și la un moment dat, din motive care țin de confort și nu de nevoie, să se apeleze la această procedură. La un moment dat, un avocat ar putea propune, celălalt avocat să accepte, iar tribunalul să accepte, chiar dacă s-au dovedit a fi niște experiențe pozitive. Iar în momentul în care un avocat sau un arbitru foarte încărcat, care trebuie să facă în 3 săptămâni 3 hearing-uri pe 2 continente, s-ar putea să-i convină noul sistem, pentru că va putea fizic să le facă, ceea ce astăzi nu poate. Va putea fizic să le facă și atunci, încă o dată, cuvântul de ordine ține de complexitate și de specificul speței. Important e să fim deschiși și la minte și să fim mai flexibili ca niciodată. Cred că ăsta e cuvântul de ordine și să fim flexibili. Dacă suntem flexibili și înțelegem contextul, cred că putem aborda cele mai bune soluții. Bazil, mulțumesc pentru participare. Cred că a fost un dialog și un schimb de idei foarte interesant pentru oricine este interesat sau participă în orice fel la fenomenul care se cheamă arbitraj. Și eu îți mulțumesc, Cosmin. A fost foarte plăcut și sper și eu să fi fost util pentru toți colegii noștri care au ascultat. În final, doresc tuturor celor care ne urmăresc și ție să rămânem sănătoși, aveți grijă de voi, o să se termine mai devreme sau mai târziu și ne întoarcem la normalitate și sper ca următoarea emisiune, pe care să o fac cât mai curând, să fie una în care vorbim la trecut despre starea de urgență și despre pandemia de coronavirus. Rămâneți cu bine, la revedere, numai bine. La revedere!